Transvazarea este procesul de multiplicare artificială a mătcilor, prin transplantarea larvelor de albine din celula originală, cu vechimea între o zi și maxim 3 zile, în celule pregătite special pentru creșterea mătcilor. Transferul larvelor de albine este un proces important în creșterea și multiplicarea mătcilor. Această tehnică constă în transferul unei larve tinere, dintr-o celulă de fagure în alta, unde va fi hrănită de albine cu hrană specială, pentru a deveni o nouă matcă. Pentru a realiza această operațiune este nevoie de unele instrumente, cum ar fi ochelarii cu lupă, o lampă cu lumină și o linguriță regală. Însă cel mai important, în afara instrumentului de prelevare, este precizia de a executa această operațiune. Recomand să vă antrenați înainte pe un fagure gol, deoarece se acționează precis și cu atenție sporită pentru a obține rezultatele dorite. Cu ajutorul lanțetei sau a linguriței regale, cum se mai numește acest instrument, se prelevează larva cu mare grijă pentru a nu o strivi din celula originală și se depune cu mare atenție pe fundul celulei numită cuib regal, celulă care este construită special pentru creșterea și dezvoltarea mătcii. După transferul larvelor, fagurele cu cuiburile regale este plasat într-un stup cu o familie de albine pregătită special înainte de apicultor, ca acestea să construiască și să dezvolte botcile în regine tinere și sănătoase. Începând cu ziua a 12-a voi scoate botcile din stupul mamă, cum îmi place să îl numesc eu, și le voi plasa una câte una în stup pregătiți pentru a dezvolta familii de albine noi. Rețineți că pregătirea acestor stupi necesită cunoștințe avansate de apicultură și este doar una dintre metodele eficiente prin care apicultorul multiplică familiile de albine. În funcție de mai multe criterii bine cunoscute de un apicultor priceput, care țin de puterea stupinei, cum ar fi fauna din jur, timpul rămas până la următorul cules și de numărul de colonii create, viitoarele familii de albine se vor forma din nuclee mici, roinițe, sau direct în stup, cum am făcut eu aici. Acum voi desface stupul pregătit pentru a dezvolta o nouă colonie și voi plasa botca crescută în stupul mamă, în centru, între aceste două rame, direct pe fagure în partea de sus, cu vârful în jos. Mă asigur din nou că botca este așezată corect și voi strânge ramele în jur. Este important să respectați pașii de mai sus, să așteptați împerecherea reginei și să monitorizați dezvoltarea noii colonii pentru a asigura succesul acestui proces.